Bine v-am regăsit! În săptămâna care urmează, planeta Venus ne mai afectează puțin bunăstarea și confortul. Totodată, planeta Mercur ne afectează în planul comunicării, al gândirii și al drumurilor scurte. În același timp, Soarele va avea un parcurs echilibrat între bine și rău, dar va schimba sectoarele de viață influențate. Cum interacționează fiecare semn zodiacal la tranzitul echilibrat al Soarelui, vedeți la horoscop. Berbec, te vei bucura de multă apreciere din partea tuturor și totul se va datora interacțiunii pozitive pe care o ai cu cei din jurul tău și spiritului tău înclinat spre distracție și bună dispoziție. Cu toate acestea, conjuncturi nefavorabile, în special financiare, datorate cumva faptelor tale pline de avariție din trecut, nu îți vor permite să mergi la petreceri sau în voiaje de plăcere. Taur, vei obține un remarcabil succes într-un capitol esențial al vieții tale. Totul se va întâmpla cu ajutorul membrilor familiei tale, care te vor sprijini dacă îți vei asuma anumite responsabilități. În alt plan, parcursul tău profesional poate fi afectat de lipsa unui ajutor material pe care te bazai și care nu mai ajunge la tine. Sau dacă ai lecții karmice de viață neînțelese, adică dacă repeți unele fapte rele din viețile tale anterioare. Gemeni, o sumă de bani primită sub formă de ajutor de la o rudă apropiată sau recuperarea unei despăgubiri sau unei datorii mai vechi, tot cu ajutorul unui membru al familiei, te va ajuta să-ți regăsești echilibrul psihic și energetic și vei dispune de fonduri pentru rezolvarea unei probleme de sănătate. Totuși, preocuparea ta excesivă pentru distracții și alte plăceri ale vieții poate duce la tensionarea relațiilor pe care le ai acasă cu întreaga familie. Rac. Karma ta pozitivă îți va aduce conjuncturi favorabile, în special din punct de vedere material, pentru a te distra și a te simți bine la o petrecere sau într-o excursie. Vei beneficia de finanțe din surse neașteptate pentru distracții. Pe de altă parte, din prea multă siguranță de sine, vei face unele erori în documente sau în conturi la locul tău de muncă și va trebui să acoperi din bugetul tău personal paguba creată. Leu, vei acumula câștiguri din domenii precum arta, sportul, divertismentul sau turismul. Beneficii materiale vor apărea și după mici realizări în alte sectoare de viață. Pe de altă parte, te vei confrunta cu anumite probleme de sănătate, asta dacă vei avea o atitudine plină de îngânfare. Toată lumea va refuza să te ajute. Alt factor care stă în calea rezolvării problemei medicale este zgârcenia ta materială. Fecioară, vei dobândi anumite documente de la locul tău de muncă, acte necesare pentru obținerea unui împrumut de care ai mare nevoie. Aprobarea propriu-zisă a creditului va decurge ușor, deoarece peste tot ți se deschid ușile. În altă ordine de idei, parcursul tău profesional și relația de cuplu vor fi afectate din cauza atitudinii pline de desconsiderare față de colegii de la locul tău de muncă sau față de partenerul tău de viață și nimeni nu va mai avea o părere prea bună despre tine. Balanță, te vei bucura de revigorarea stării tale de sănătate și vei avea o realizare într-un anumit capitol de viață. Toate aceste lucruri bune îți vor oferi condițiile necesare pentru a acorda un ajutor cuiva aflat în dificultate, faptă bună pentru care destinul te va recompensa în viitor. În schimb, din cauza preocupării tale excesive pentru distracții, vei rata o oportunitate de progres într-un anumit domeniu și nu vei rămâne decât cu datorii de achitat. Scorpion, te vei apropia și mai mult de partenerul de viață, asta din cauza creșterii prestigiului și respectului de care te bucuri din partea cunoscuților și al câștigurilor realizate prin muncă în ultima perioadă. Dincolo de asta, poți înregistra un eșec datorită lipsei unui sprijin pe care te bazai și a notei de plată pentru faptele tale deloc bune din trecut. Notă de plată sub formă de conjuncturi nefaste. Săgetător, vei primi o veste foarte bună referitoare la un sprijin care va veni de la persoane care te simpatizează. Totodată te bucuri de succes în obținerea unor aprobări sau documente oficiale. Cu toate acestea, dacă nu-ți vei stăpâni orgoliul, acesta te va împinge să faci un rău partenerului de viață sau unui frate și să nu-i ajuți să iasă dintr-o situație dificilă. Dar pentru această faptă rea vei suporta cândva în viitor conjuncturi identice celor create de tine. Capricorn, vei înregistra un progres și bune rezultate în plan profesional. Și totul este o consecință a creșterii câștigurilor rezultate din munca ta, dar indirect această victorie se datorează unor fapte bune din trecutul tău pentru care ești recompensat acum. În altă ordine de idei, buna înțelegere din relația de cuplu va fi afectată de o datorie bănească pe care o aveți de achitat împreună la o rudă apropiată. Vărsător, faptul că împărtășești tuturor informații utile plus buna relație pe care o ai prin comunicare cu partenerul de viață vor permite deblocarea karmei tale pozitive și vei beneficia de anumite împrejurări favorabile pentru a-ți îndeplini anumite misiuni în viață. Totuși vei primi o veste deloc bună în legătură cu un membru al familiei, iar ce vei afla te va afecta mai mult pe tine.
Pești, bunele rezultate obținute recent în plan profesional și contribuția pozitivă a partenerului de viață vor duce la îmbunătățirea condițiilor din cadrul căminului și astfel întreaga familie se va bucura de o stare de bine. Cu toate acestea, dacă vei neglija intenționat starea ta de sănătate sau dacă te vei eschiva din fața unei oportunități de progres din motive pur egoiste, vei declanșa evenimente karmice negative, consecințe ale faptelor tale greșite din viețile anterioare. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, dar există reguli și consecințe.